Așa un mic detaliu pentru proștii și tâmpiții din țara asta. Pentru că la poporul ăsta sau la lumea din țara asta trebuie să-i scrii, să-i desenezi, să-i arăți, să-i demonstrezi și probabil nici atunci nu-și dau seama cât îți dă proști. Deci, vorba aia că mură în gură ca la proștii de la grădiniță. Da, cam pe aici așa una. De ce nu trebuie plătit apă, gaz, curent? Apa, da? Dacă e din râuri sau apă curgătoare, apa n-ai cum să o plătești decât se plătește normal sau se dă o sumă de asta fictivă, cum ar fi doar așa de întreținere a instalațiilor, pompilor și țevilor, la fel și cu gazul, la fel și cu electricitatea. Dacă ai în râuri băgate electroturbine, prin rotația lor produc energie electrică este zero. Costul energiei electrice este zero, pentru că e produs de apa curgătoare, care ori în râu, ori dacă nu este la baraj. Râuri, ape curgătoare, baraj. Apa la fel. Apa este extrasă de o pompă electrică, curentul care este produs de apă gratuit, curentul electric gratuit este băgat prin cabluri sau fire electrice în pompa electrică, care îți împinge ție apa în casă. Deci întreținerea pompelor electrice sau a țevilor sau a cablurilor electrice sunt niște sume fictive. Ar trebui să fie undeva la 0,50 bani pe kilowatt. Apa metru cub ar trebui să fie undeva la 0,10 bani pe metru cub. Iar ce să mai fie? Gazul, din cauza că gazul e extras dintre părțile pământului și ale straturilor de petrol, unde se formează gazul sau presiunea petroliferă. Cât dracu o să fie și asta? Undeva la vreo 0,05 bani. Sau hai să zicem 0,50. Poate e prea mult, oricum și astea sunt prea multe. Pe metru cub, la fel.
Acum, deci e cea mai simplă schiță, cea mai simplă modalitate de a-ți da seama cum din ai cum să plătești tu lei sau zeci de lei pe metru cub, pe metru linear, pe kilowatt și pe orice ar fi, pentru că toate sunt naturale, sunt resurse naturale. Dar având un popor de proști, tâmpiți, dobitoci și idioți, îi poți fura, îi poți minți, îi poți înșela ori de câte ori vrei tu și cum vrei tu. Pentru că asta este poporul numit cretina carpatină. Fiecare familie din lume, e, așa, ilustrativ, trăiește într-o așa zisă casă, care are nevoie de minim 3 racorduri. De electricitate, de apă și de gaz. Astea sunt surse, gazul e sursă naturală, apa este sursă naturală, orice intră, iese sau se consumă. Singura care se reproduce sau se rescurge în natură este apa. Pentru că oricâți metri cub ți-ar intra ție în casă ca și consum, mai bine de 99% din metru cub dai înapoi afară. Că e spălat, că e baie, că e duș, că e încălzire, că orice ar fi cu apa aia, aia se recirculă. Aia ți iese ție înapoi și ți intră în natură înapoi. Prin stațiile de epurare, adică de curățire a apelor și tot așa. Deci e refolosibilă. Apa n-ai cum să o plătești un metru cub cât ar fi ea, mai mult de 0,50 de bani metru cub sau poate mai puțin. Electricitatea la fel. Se face sau se produce prin electroturbine sau baraje în munți sau la marginea munților sau prin apele curgătoare, prin generatoare, electrogeneratoare morților. Deci n-ai cum să o plătești, că apa vine singură, e naturală. Coboară singur la vale, nu împinge Iliescu, Băsescu, Iohannis sau niciun parlamentar, guvernant, senator, niciunul din ei nu face treaba asta ca să le plătim noi lor ceva. Totul este natural și se reproduce. Așa că gândiți-vă bine cât sunteți de furați. De 28 de ani măcar încoa, nu mai zic restul generațiilor că o luăm la nebuni. Deci de 28 de ani suntem furați în continuu și acceptăm furtul, înșelătoria, frauda, hoția, îmbârligarea, mafia și tălhăria. De ce? Pentru că suntem un iubitor popor de belită în gură și la funduleț, care stăm cu supozitoarele în găoz, da? Și ne place să fim idioți. Așa se numește poporul meu iubit, cretina carpatină. Asta lui go puta.